Pentru a prinde corect apărătoarea de noroi, avem nevoie de acest șablon care vine la pachet pentru a trasa corect găurile de prindere. Pentru asta, în manualul pe care îl găsim în pachet, pentru modelul Megane 3 avem următoarele dimensiuni. Înălțimea față de prag de 55 de mm și găurile de fixare, cele 4. Pentru prinderea 1 avem următoarele dimensiuni. Pe axa Y 40 de mm, pe axa Z 60 de mm. Axa Y este cea de sus, iar axa Z cea din dreapta. Ne ducem pe axa Y, în dreptul lui 40 și cu o riglă sau un echer drept trasăm. Și pe axa Z 60. Se observă că aici în intersecție este prima gaură. Am lipit apărătoarea de hârtie, vom întoarce, iar cu un cui, un șurub, orice, vom însemna găurile. Și vedem că au rămas însemnate. Iar acestea sunt găurile de fixare. Iar acum vom pune pe mașină. Demontăm roata pentru a avea acces mult mai ușor, să poziționăm cum trebuie orătoarea. Vom fixa apărătoarea. Pentru a fi mai ușor să ne orientăm cum să o poziționăm față de pământ, adică pe înălțime, vom pune colțul cât mai aproape de, vedeți aripa cum vine, are o parte dreaptă aici și de aici se îndoaie. Voi pune vârful fix de unde începe să schimbe formă. Deci de aici. Aici va veni și voi fixa prima gaură, care este aici, și voi fixa, iar apoi voi dirija stânga-dreapta ca să o fie perpendiculară. Vom pune pe poziție vârghiul cu care am dat găurile, vom da și în carenaj. Cu șurubul cu cap tors vom fixa apărătoarea, iar cu șurubelnița cu cap de tors de 20 vom fixa. Așa arată prima fixare, așa o să fixăm prima dată sus, iar a doua oară aici. După ce vom poziționa drept, mai așa, vom vedea cum
Vedem că se vede drept, frumos curar pe prag și pe aripă. Acum că am poziționat-o, vom prinde și în celelalte două găuri rămase. Eu suplimentar am mai adăugat două hâlșuruburi aici și aici. Voi da negru sau să mai observe așa. Și asta este tot.